Acum, când număr de la 3 la 1, te conectezi cu frecvența Ramonei. 3, 2, 1. Și poți vedea, o poți percepe, Amalia, cum ne descrii pe Ramona. Am ajuns așa. Sunt între două ținuturi, cum ar veni. Ținuturile astea sunt despărțite de un pârâu de apă. Un pârâu de apă mai mult secat sunt, așa, adică oarecum ochiuri din astea de apă, dar nu mai curge. În partea stângă a mea percep o pădure și o zonă care a ars. E, cum să spun, arată exact ca după un incendiu din ăla ars. În partea asta la altă am găsit-o pe ea, foarte aproape de pârâul ăsta, și sapă recolta. Dar când sapă recolta, mă uit la ea și percep că sapă șanțuri. Șanțuri. Și pune în recolta aia cum ar veni ca niște baghete de cristal, ca niște îmbrăcate într-un giulgiu, într-un de alb. Da. Le bagă în șanțul ăsta și, cum să spun, în momentul când le bag acolo, pare a fi, îți dă senzația că are forma unui om prin giulgiul ăla. Și văd că ia cât un de-ăsta de pământ, cât o bucată de pământ, cum îi zice la... Un bolovan de pământ, cam cât palma, și o pune cum ar veni pe giulgiul ăla, ți-am zis, și-a luat deja formă umană giulgiul ăla pe gât. Știi? 5 a săpat până acum, 5 giulgiuri din astea. Și tot vrea să sape, adică în care mai în spate puțin are mănunchiul cu cristale de-astea. Știți? Niște cristale așa, ca niște bețe. Pare a fi ca niște bețe de selenit. Dar ți-am spus, îmbrăcate în cearșaful ăla, imediat ia forma umană în cearșaful ăla. Adică nu vezi că e om, dar prin cearșaful ăla bagi mâna în foc cum ar veni că e om, știi? Și am întrebat-o ce face. Și a zis, îmi sădesc recolta. La care spiritul tău zice, de fapt vrea să spună că și îngroapă aspectele pe care ea le consideră murdare, pe care ea le consideră neapte, neadaptate la acum. La actualitatea ei, da? Da. Ea a auzit ea că pământul purifică. Și a auzit ea că pământul are o energie magnetică care poate să transforme toate emoțiile și toate traumele stocate în memoria corpurilor respective. Tocmai de aceea, de acolo va răsări aspecte care sunt apte de integrat sau apte de reintegrat. Da. Pământului ceea ce îi aparține. Ceea ce nu pot face eu, face pământul, cum aud că spune. Dar până acum ea tot făcea treabă, nu se uita la mine să-mi spună, știi? Ea tot făcea, mai îngropa cât un de la, mai punea cât un pământ pe... Și acum s-a oprit, când a apărut s-a oprit. Nu. Ea face în continuare chestia asta, îmi răspunde, dar face în continuare chestia asta. Și m-am dus și am luat-o de mâna stângă și am ridicat-o și am rugat-o frumos să stăm de vorbă. Am spus că partea ei fizică m-a trimis,
Și a spus că nu este timp, ăsta este modul ei de a-și ajuta partea fizică. Și în momentul când am ridicat-o și mă uit la ea, are fața puțin deformată, în sensul că ei percep partea stângă. Ai văzut copiii aia care se nasc cu alunițe din alea negre, tip măslină pe picioare? Ai văzut? Nu arată frumos deloc. Așa este toată partea ei dreaptă a feței. Și pe partea stângă, ți-am zis că am luat-o de mână și mă uit așa la ea, îi percep cum ar veni ca niște... Nu-mi vine alt cuvânt să spun, ca niște sfârcuri. Îți două așa. Niște screscenți așa, nu? Da, dar arată, e Exact într-o așa. formă de sfârc. Exact așa arată. Mă simt murdară, nu te uita la mine. Exact așa o aud că spune. Mă simt murdară, nu te uita la mine. Nu-mi place. Nu... Oh. I-am cerut acceptul să... Lucrăm cu ea și pentru ea. E o arsură aici. Pun mâna și ating. E arsură. Dar e o arsură impregnată cu o energie ca de furie, ca de mânie, ca de răzbunare. Dar în momentul îi ating fața pe partea dreaptă ca să-i citesc informația. Așa. În momentul când cobor așa mai spre ureche, mai spre gât, mai spre ureche, încep să mi se releveze amintiri în câmpul ei. Asta mă gândeam, că sunt imprimate acolo amintirile trecutului de suferință. Și mi-arată în 1503. Îmi arată un loc cum ar veni din Transilvania, dar nu aș zice neapărat Transilvania, Dacia. Îmi mută Dacia, îmi mută cu Tracia. Știi, în tot. Da. Transilvania, Dacia, Tracia, exact așa văd. Știi? Îmi licăre toate trei astea. Este condamnată pentru infidelă, ușoară. E o femeie care e dusă spre un eșafod. Și văd, cum să spun, văd niște oameni, niște femei îmbrăcați în zrențe, ca țăranii după timpuri. Dar cum să spun, în timp ce femeia asta merge spre eșafod cu unul în stânga, unul în dreapta ei, cum ar veni soldați, dar nici soldații ăștia nu prea arată a soldați, sunt oamenii ăștia, femeile astea vin grămadă, dar ei nu vor să facă chestia asta. E ca pe vremea comunismului, când nimeni nu vrea să defileze și să strige, dar toată lumea aplauda, se bucura și ovaționa, știi? Da, cam așa era ordinul dictat de sus și toți executau așa se întâmplă și aici. Deci așa se întâmplă și aici. E jignită, e făcută, cum ar veni, ușoară. Da, cum se face? De apelative, dar cum să spun, oamenii ăștia nu vreau să facă chestia asta, o făceau din frică. Și ea mergea printre ei, în fine, se aruncă cu fel de chestii, dar și la chestia asta mi-arată că unii mâncau mere destul de bătătorite. Da, stricate. Deci mâncau merele alea și ceva de genul, trebuia să arunce cu merele alea, dar cum să spun, mai văd femei care mai luau o gură de mărul ăla înainte să-l arunce în ea, știi? Adică nu vreau să facă chestia asta. Da. Este dusă, urcată, este condamnată pentru infidelitate și pentru nesupunere, da? Este acuzată de furt,
este acuzată de vrăjitorie, este acuzată de fraticism. Fraticism. Da, fraticism. Ce asta? Fraticism. Ceva de genul că trăia cu fratele ei. Fraticism. Da, așa se zice atunci. Acum sunt alți termeni. Da. Ce chestie ciudată. În fine, până la urmă este, cum să spun, este pusă de ștreang, îi se pune ștreangul. Dar e, cum să spun, acuzațiile sunt atât de mari și atât de multe, încât îi se dă două pedepse într-una singură. O pedeapsă de unele dintre acuzații, unele dintre infracțiuni, să spun așa, se încadrează la o pedeapsă, celelalte infracțiuni se încadrează la altă pedeapsă. Și în momentul în care se cumulează toate aceste infracțiuni, e ceva de genul, ea trebuie să fie șarsă pe rug, dar și spânzurată în același timp. Și așa preferă să-i slăbească ștreangul. Adică e cât să-i scrântească gâtul, nu să-i rupă. Percep aici că el asenzonează de așa natură, astfel încât să nu moară destul de repede. Să simtă și flacăra, da. Și să simtă și arsura, da. Și faza e că toate lemnele rugului respectiv le percepe pe partea dreaptă. Și au rămas semnele. Și pe partea stângă este, cum ar veni asta, cum îi zice, ștreangul. A fost condamnată pe... Acolo și-a jurat zbunare. Aha. A fost condamnată pe drept sau pe nedrept, Amalia, dacă te uiți? Nu era ușă de biserică, cu autor spune. Nu era ușă de biserică, dar pentru simplu fapt că a refuzat să-și desfacă picioarele, să-și ridice fusta în fața preînaltului de la vremea respectivă, din zona respectivă, asta a costat-o viața. Și pentru simplu fapt că femeile erau foarte supuse și foarte bătătorite și foarte pedepsite și aspru muncite, ăsta a fost modul ei de revoltă. Dar cu fratele ce a fost? A fost ceva cu fratele de atunci? N-a fost cu fratele. Un motiv? A fost un motiv. Fratele era cel mai aprig aliat. Fratele era cel mai mare susținător. Fratele era, cum ar veni, ei doi se considerau unul și același. Și pentru simplu fapt că ori de câte ori era implicat în vreun scandal, fratele venea, ori de câte ori pățea câte ceva, fratele era acolo și o susținea. S-a interpretat că doar prin simplu fapt că o femeie s-ar culca cu un bărbat, fie că e tată, frate și așa mai departe, doar așa la vârsta ei, că e destul de mare, mai exact, are 45 de ani aici, o percep, doar atunci ar putea un bărbat din familie să se comporte atât de îndrăjit cu... Să fie alături atât de bine de ea. Da, la mintea lor de atunci, interpretarea care s-a dat, iată. Cât de involuată era lumea și mai ne mirăm că nu suntem evoluați astăzi. Suntem. Bun, foarte bine. Ce nu se știe e că în momentul în care îi se pune ștrangul de gât și deci nu îi se ia scaunul de sub picioare, este ținută în brațe și lăsată. Deci percep unul care o ține în brațe și e ca și când o lasă așa ușor în jos. Înțelegi? O ajută, o susține. Nu o susține. Este modul lor de a-și bate joc de ea. Special ca să-i facă mai mare durerea. Corect. Are ordine primite respectivul. Nici el nu vrea să facă așa ceva. Aud că se spune aici. Dar în timp ce se face chestia asta, îi se dă și în timp ce se aprinde focul, îi se dă vestea când ea a fost omorât fratele ei.
și percep că îi se arată capul lui. Și atunci o văd că e, cum să spun, parcă atunci ceva în ea se oprește pe un moment și parcă în interiorul ei, în special pe partea dreaptă, chestia se negrește. Știi? Parcă ar vrea, o simt că ar vrea să absorbă focul ăla și să-l trimite către toți de aici. Și nu doar aici. Aș termina pământul, aș arde pământul, aș arde pe toți în momentul ăsta. Și a rămas cu chestia asta, cu frica asta de incendiu, astfel încât, tocmai de aceea, ea și îngroapă părțile astea aici, dar partea cealaltă, ți-am zis, mi-o arată arsă, total arsă. Ea și îngroapă amintirile, și îngroapă trecutul, și îngroapă bucăți de astea, ca să se elibereze, adică se străduiește și ea să facă ceva, probabil, pentru a se elibera. Îngropând părțile alea. Nu. Dar ce? Cum să interpretăm asta? Ce vrea să facă acolo, Zodilul? Cu bucățile alea. E ca și când, cum să spun, a venit spiritul meu. Te ajută să înțelegi ce Să-mi ducă ceea ce îi percep gândurile, îi percep intențiile, știu, le înțeleg la nivel subtil, dar mi-e puțin greu să le exprim la nivel de fizic. Tocmai de aceea îmi face o traducere spiritul meu, ceva de genul, ei este conștientă și vrea să-și ducă răzbunarea aceea la bun sfârșit. Tocmai de aceea e ca și când își îngroapă armele cele mai de preț. De fapt, nu și le îngroapă, e ceva de genul, le pune la păstrat. Astfel încât în momentul în care ea va avea nevoie de părțile respective sau de una din părțile respective, intenția ei este să se ducă să o scoate. E ca și când, fii atentă, mi-arată o cameră în care aici sunt puște, aici sunt cuțite, aici sunt... Da. Așa, și în momentul când ce fac? Mă duc să mă bat parte în parte, îmi iau un pumnal. Mă duc să e mai la distanță, respectiv îmi iau o pușcă să-l împușcă. Așa face și aspectele astea, știi? Dar nu vrea, adică cum să spun, atât de supărată este în interiorul ei, în special în zona plexului solar, încât e, cum să spun, prefer să mă mintă. De fapt, ea spune greșit, nu te-am mințit, ți-am spus că îmi sădesc recolta. Da. Pe care ea se va baza în viitor, că o să se salveze răzbunându-se cu aceste arme, ca fiind recoltele ei de viitor. Da, a zis bine la început. A zis într-un alt fel, dar a zis adevărul. Da, corect. Da. Draga de ea, păi, ce să facă dacă a fost așa într-o suferință mare? Iată ce se întâmplă în aceste situații. Cu câte vieți în urmă s-a întâmplat asta, Mari? Acum 2 vieți. Asta ar fi a 3-a. Da. În total are 876 de vieți. Da. E bătrână și umblată, aud demonul respectiv că șoptește. E bătrână și umblată, între timp a devenit și periculoasă. Face și le face. Ce a zis? Le face. Tace și le face? Pentru că am intrat puțin în discuție și am cerut clarificare. Și mi-a spus că ceva de genul că a avut o energie atât de puternică, a fost bazată pe ea în viața respectivă până să se întâmple ce s-a întâmplat, încât în momentul în care s-a întâmplat ce s-a întâmplat, n-a făcut nicio invocare, n-a făcut niciun contract nou în momentul ăla. Tocmai de aceea atât de îndârjit a fost încât și-a jurat ea singură se va descurca. Corect. Da, atât de puternică s-a simțit. Atât de
s-a simțit și atât de puternici au fost emoțiile. Mhm. Da, uite, mi-am dau seama că cam așa se întâmplă. Câtă energie a sufletului avea ea înainte să fie prinsă și chinuită? 83. De asta. Ca să înțelegem, știi? Cum gândești când ai atâta la sută suflet. Cât de bine te bazezi. Dar atenție că dacă nu facem ce e bine, ne pierdem. Uită-te acum la ea câtă energie a sufletului are, ca să nu... Hai să râzi, 76. Oh, și-a păstrat-o bine. Și-a recuperat multă. În ultimele 2 vieți, ha? În special în viața asta a avut momente multe în care a fost supusă. E ceva de genul, a cam fost recunoscută ca și specimen de femeie care nu prea s-a lăsat supusă. În sensul că mi-arată demonul ăsta că de multe ori a strâns-o de gât doar să o supună și a preferat moartea în loc să se supună. De multe ori. Până când, la următoarea reîncarnare, mi-arată cum efectiv i-a șters mai mult decât trebuia nu din memorie. Din cunoaștere? Din experiență? Nu. Valul ăsta, ai văzut că noi uităm de fiecare dată când intrăm într-o viață nouă. Ca să uiți chestia asta, tunelul respectiv pe care intri are o anumită lumină. O anumită lumină, o anumită vibrație, o anumită frecvență. I-a dublat puțin frecvența asta când a băgat-o pe tunel, dar pe ea a ajutat-o foarte mult energia și memoria celulară. A fost destul de conștientă de valoarea ei. A avut puterea să spună nu. Chiar dacă i-a fost frică, ea a bătut tot timpul cu piciorul în pământ, știi? Și e ceva de genul, dacă nu mă vreți, plec. N-a fost genul care să insiste prea mult, să milogească, să cerșească, foarte rar a dat a doua șansă, au demonul ăsta că spune. Tocmai de aceea, pentru demonul respectiv, ea a fost o mare provocare. Și a fost vieți întregi în care a putut să capteze energie de la ea, atât sexuală, cât și mentală, cât și comportamentală. Dar în special în viața asta a luat, dar cum să spun, mi-arată dintr-o seringă de 10 ml, că a luat undeva la 3. Nemulțumitor, nesatisfăcător pentru mine, la că spune, știi? Înțeleg că se află de mult în câmpul ei, el. Suntem prieteni vechi. Suntem prieteni de când făcea ritualuri sub clar de lună, la că spune. Wow. S-a folosit de el, nu? I-a mai invocat. Eu am venit. O perioadă am colaborat. Păi da, ei așa vin invocați, altfel nu, dacă nu sunt invitați. Ba da. Mai vin și prin păcăleală și prin... De cele mai multe ori, nu neapărat păcăleală. Ei se autoinvită, dar depinde foarte mult de uman dacă îi primește sau nu. Adică le oferă serviciile lor, da, știu cum să ia pe oameni, da. Sau mai este chestia cu în momentul în care face anumite greșeli, în câmpul și în aura ta se vede, rămâne ca un fel de pată. Pata respectivă poate să fie loc de intrare. În momentul când, cum să spun, pata respectivă ai făcut, îți dau un exemplu, pe ură. Știi? Conții ură, ura respectivă fisurează câmpul. Sau și dacă nu-l fisurează, întâi îl înnegrește. Dar nu tot câmpul, ca o pată. Cât să intre ei, nu? Și, cum să spun, în momentul în care tu emiți acea energie, pata respectivă e ca o supapă, se deschide, știi? Și în momentul acela nu intrăm. Asta de cele mai multe ori înseamnă posesie. Faci conexiunea, înțelegi? Mi-arată cum își trimite ca un fel de undă. Ca un fel de, hai să zicem string, dar nu e chiar string, știi?
Și prin chestia aia e direct Fac cunoștință în felul ăsta. prindere. Se și prinde chiar, nu? Da, este prindere. Bun. Hai să ne întoarcem la asta, te uiți să vezi ce ADN are Amalia, de unde vine și cu ce scop, dacă are ceva scopuri, dacă mai are înregistrat ceva. Ca și ADN, e un cumul de ADN la el, văd. La ea? La el. Îmi arată partea ei masculină în momentul ăsta, care manifestă ADN-ul pleiadian, la pleiadian de la de luptător. E genul de persoană care trece de la o extremă la alta. Când e pe masculin, da, și face treaba unui bărbat mai bine decât orice bărbat, când este pe foarte feminin. Și atunci devine plângăcioasă, devine anxioasă, devine... Adică nu e și, e ori. Când așa, când așa. Tocmai de aceea îmi arată că majoritatea timpului și în majoritatea zilelor ea folosește și activează în ea, hai să zic catena, nu zic bine catena, comportamentul pleiadian, ADN-ul pleiadian. În partea asta în restul timpului activează total ADN-ul venusian. Dar ce mă uitam e că am văzut un strop de ADN arian și după aceea imediat mi s-a șters. E vechi. Da, arienii L-a uitat și a uitat comportamentul ăla. Cum sunt ei? N-aș zice că l-a uitat, Da. aș zice mai degrabă că nu prea e sigur să spun. Arienii, polarienii, apolonienii, e mai bine să ne abținem când vorbim de ei. Sunt rase superioare? Sunt rase foarte superioare și e, cum să spun... De ce să ne abținem? Pentru că unii s-ar putea juca cu focul și ar putea invoca, spune spiritul tău. Iar faptul că ai un astfel de ADN în tine e ca și când devii o țintă sigură pentru ocultă. Oculta vânează ADN-ele ariane, apoloniene, polariene. De ce sunt bune canale de manifestare? Fac parte din nivelurile cele mai superioare, cele mai pure și de cele mai multe... Și pot manipula restul omenirii. Nu că pot manipula, reprezintă un factor de risc major pentru Matrix. Pentru Matrix. Apolonienii, de exemplu, sunt renumiți pentru dreptate și adevăr. Iar arienii sunt renumiți pentru lupta. Ei luptă la propriu pentru dreptate și adevăr. Tocmai de aceea, în preajma lor, e ca și când minciuna nu poate să reziste. Bine, atunci nu noi trebuie să ne temem de ei, ci cei din Matrix trebuie să se teme de ei. Dar nu trebuie să ne temem de ei. Oculta se teme de ei. Nu doar că se teme de ei, îi vânează. Sunt foarte folosiți. Majoritatea celor pe care se fac experimente în laboratoare ca și umani conțin din ADN-ele astea. Mai sunt ADN, dar spiritul meu refuză să-mi dea voie să vorbesc despre asta. Bun. Nu mai vorbim despre asta, spune-ne doar dacă ea în astral la acest moment se ocupă cu lupta alături de celelalte entități, dacă este folosită în luptele lor, parte din ea sau în inconștientul ei. Are aspecte care face lucrul ăsta. Are aspecte care face lucrul ăsta, da. Bun. Spiritul tău mi-a arătat o chestie ca și când ai văzut vreodată filme de alea în care noaptea ăștia se strâng într-un subsol și se pariază și se luptă și se câștigă și se...
Chiar și am întâlnit sesiunea, ai văzut cu un aspect al ei este unul dintre. luptători. Corect. Dar o face voit, o face din plăcere. Păi, și nu e obositor pentru partea ei fizică? Nu. E plăcere? E o satisfacție? O ajută la ceva? Nu este obositor ca și, cum să spun, dacă te referi la oboseala aia, ceva de genul că pierde energie, că e moleșit, așa, nu este chestia asta. În schimb, ea dintr-o dată, cum să spun, îmi arată ca și corespondență între partea ei fizică și aspectul respectiv, este că din senin are senzația că o doare undeva, sau din senin îi bate inima mai tare, sau din senin parcă o doare în șold, sau din senin parcă o doare mâna, sau din senin parcă s-a învinețit, sau din senin, adică, cum să spun, simte o emoție foarte puternică, de ură, de înverșunare, de frică, de teamă, de oboseală, știi? Păi da, deci îi influențează corpul și psihic și fizic și emoțional, probabil. Da, spiritul tău spune că tot ceea ce fac celelalte aspecte, mai mult sau mai puțin în funcție de legătura care o are conștientă fizicul cu aspectele respective, în ghilimele fizicul, aura, câmpul nostru, da? Cu celelalte aspecte, da. Sigur. Se simte de fiecare dată, doar că în momentul când ești conștientă puțin de energie, simți cam atunci. Cam atunci. Toți umanii simt, decât că unii simt, cum să spun, unii se trezesc bolnavi, unii se trezesc, dar nu fac legătura. Nu înțeleg chestia asta. Da? Nu, n-am zis nimic. Eu de asta am vrut să menționez e foarte bine ca ei să conștientizeze aspectul ăsta de luptă în somn, ca să-și ori să-și asume, ori să ia o decizie de schimbare, ori să facă ce vor ei, dar să știe că anumite stări pe care le au dimineața se datorează acestui fapt, că ei în astral contribuie la anumite evenimente. Știi? Și e bine să conștientizeze asta. Da, corect, perfect. Dar aici spiritul tău spune că trebuie să faci o paralelă, pentru că nu este partea lor subliminală, este un aspect al lor. Un aspect care nu e doar în somn. E permanent. Știi? Un aspect e ca și când o altă tu faci ceva pe o linie, o altă tu faci ceva pe altă linie. Sau în paralel, sau se mai întâmplă câteodată în aceeași linie. De exemplu, îți dau un exemplu. Eu sunt în Târgoviște și o altă eu mai în America. Înțelegi? Da. Deci, în paralel acționează. Exact, în paralel. Deci nu trebuie să ne culcăm noi ca să plece ceva din noi. Nu. Acționează în paralel. Și cărui fapt se datorează asta, Amalia? Sunt programări dorinței de răzbunare. Aici, uite. Atunci când a murit, ceva s-a fragmentat din ea. A plecat pe o altă linie, dar cum să spun, a avut aceeași intenție și aceeași dorință. Uite, o informație pentru ea extraordinar de importantă, ca să știe ce să facă de acum. A aflat și motivul și situația în care se află părțile ei. Bun. Mai are ceva să-ți expună? Să vedem, dacă nu să trecem la treabă. Ar fi multe de expus, dar cum să spun, la cât de blajină și de dulce este în fizic, la fel de dulce este și în astral, decât că este, cum să spun, nu sarcastică. Fermă, probabil. Fermă. Nu. Da. Nu e fermitate. E ceva de genul, scuze-mi expresia, fac pe proasta că mi-e bine, dar eu știu mai bine ce am de făcut, știi? Exact așa am de senzația, în sensul că face pe blânda. Îmi dă dreptate. Dar cum să spun, ai văzut când, de exemplu, îți dau eu dreptate și mă uit la tine, adică ceva de genul, ok, ți-am dat dreptate, ești mulțumită, dar eu știu ce am de făcut. Dar lasă-mă în pace. Adică, cum să spun, i-am spune exact așa, acum, că mă aud de relatând lucrurile astea, și îmi spune exact așa, ai trecut și tu prin foarte multe suferințe. Ți s-a părut vreodată că ai fost îndreptățită la un moment dat?
E ceva de genul, ori lăsăm karma să acționeze de la sine, din principiul ei, ori lăsăm karma să acționeze de la sine, da? Și e ceva de genul după faptă și răsplată, ori pur și simplu aleg să acționez eu, outcome spune. Aleg să acționez eu și să am satisfacția că celălalt și-a primit plata și răsplata corecte. Dar Amalia vorbește despre Dharma. Nu. Pentru că ea poate a uitat ce se va întâmpla dacă își folosește armele. Nu vorbește despre Dharma. E ceva de genul... Vorbește tu despre Dharma, am zis. Se vorbesc eu despre Dharma. despre Dharma ca să-și amintească. Cu siguranță a uitat principiul Dharmei, importanța Dharmei și efectele asupra viitorului ei și familiei ei și copiilor și nepoților ei, să-și amintească măcar ca să putem lucra cu ea și să răspundă în beneficiul ei la acțiunile pe care noi le propunem. Știu că cei care sunt hotărâți și decis să-și urmeze karma după cum și-au construit-o, e destul de greu să-i întoarcem, dar ea poate să se ajute înțelegând și amintindu-și că cu siguranță a uitat despre importanța Dharmei, mă gândesc. Da, dar nu... Să vorbești și cu ea în fizic? Ar ajuta-o? Nu. Ea mi-a dat un exemplu și am spus că este un exemplu foarte prost și că am început să-i vorbesc despre contracte, că va trebui să le chemăm, că va gândi altfel după ce arde contracte. Da, am zis înainte de contract să-i aduc aminte de asta. Pentru că ea mi-a dat un exemplu exact așa. Deci fii atent, ca să vezi cât de deșteaptă e și că doar îți dă senzația că e adormită, dar nu este atât de adormită și anesteziată, pe cât credem noi. Și a spus exact așa, dacă ți-a murit sau ți moare vreun copil, da? Pe nedreptate, logic, sau vine și ți-l omoară sistemul, da? Pentru că așa decide el. Te încălzește dacă peste câțiva ani vine și ți dă 1.020.000 de euro? Așa este. Adică ceva de genul știe de Dharma, dar pentru ea nu are efect acum. Și am început să-i vorbesc despre contracte ca să poată să înțeleagă mult mai bine, știi? Și în momentul când i-am spus despre contracte, e ceva de genul, cum să spun, a făcut așa. Bun. Parcă. Bun, înainte. Parcă nu-și mai amintești. Înainte totuși să-i amintim de contracte, vreau să-i propun ceva. Adu-i în față actuala scenă a vieții ei în relația cu copiii și actualul soț. Cei doi copii cu care nu prea se mai înțelege de la o vreme și viitorul lor pe care ea și-l dorește foarte bun și cu o relație plăcută. Familia, dar cum este familia de atunci care a avut-o, doar că lipsește fratele. Da, asta vreau să întreb atunci la familie, dar acum că veni vorba, unde este fratele? Sau îl găsim atunci când îl chema la familie. Important este ca ea să înțeleagă că relația ei cu copiii, cu soțul, cu părinții, ar putea avea mare legătură cu planurile pe care le-a avut ea până acum. Și că dacă își schimbă planurile și conduita, comportamentul, relația ei se va putea schimba în legătură cu părinții, copiii, casa pe care și-o dorește, serviciu, relația cu actualul partener, etc., etc. Să aibă în vedere nevoile corpului fizic, nevoile sufletului ei prin care experimentează în momentul de față, nevoile sănătății mentale ale ei și toate celelalte experiențe prezente și viitoare. Arate pe un ecran aspectul ei din această viață, să ia cunoștință de starea ei, de simțurile ei, de percepțiile ei. Aceeași sclavă. Păi? Aceeași roabă.
Păi și îi place să repete sclavia și în viitoarele mai vieți? supusă. Mă gândesc că de asta e Ori mai supusă și în departe. viața asta, da? Așa cum o vezi. Tot pe sacrificiu. Bun, a înțeles, i-a arătat, hai să mergem la contracte, să chemăm și să vadă și ea ce prevede cele mai importante contracte pe care este pregătită acum și aici să le înțeleagă și, desigur, să renunțe la ele. E pregătită? Hai să ardem 4 din 6. Hai, să vină tot, Ramona, dai și tu comandă în gândul tău, să vină toate entitățile pe care ești pregătită, să le cunoști, să le vezi, să le înțelegi cu toate contractele, copiile, punctele, subpunctele, copiile, holograme, absolut toate să vină acum în fața voastră, să le înțelegi, să ni le citească Amalia, să vedem ce conțin aceste contracte. Boală, pierdere, încercare, expulzare, excludere, îngenunchiare, doctrină, judecată, aruncare, deportare, Capul mai jos că nu te auzim la microfon. Așa, atât. supărare, Da. îndoctrinare, revoltă, furie, amăgire, durere, iar excludere, rigiditate, împietrire, saturație, mânie. Și e cu Iahve două dintre ele, unul este cu demonul ăsta și celălalt primul om. Bun, arată ele, le-a văzut. Aceste suferințe urmează să le trăiască în prezent și în viitor. Dacă ea este de acord cu ele, poate să le păstreze, dacă nu, poate să le ardă acum printr-un act de voință personală prin care ea decide să le destructureze, să renunțe la ele și să-și creeze altele în beneficiul ei și astfel ea va fi mult mai mulțumită și răzbunată în acest fel, pentru că puterea ei și voința ei se manifestă în mod benefic pentru toată creația din jurul ei, din câmpul ei, din viața ei de acum și în viitor. Și poate o ajută și partea fizică să decidă, să înțeleagă că iertarea, așa cum o numim noi, este un act suprem pe care numai un om evoluat poate să o facă. Acceptarea și ușurarea câmpurilor, mai ales a celui mental și emoțional, este un factor foarte important în evoluția speciei umane și în ușurarea experiențelor prezente și viitoare, cum am spus. Să decidă câte arde și pe care le arde. 4 arde din... Tot la 4 a rămas? Da, tot la 4 a rămas. S-au aruncat în foc, s-a interzis să mai fie interferată de către ei și spiritul meu i-a spus lui Iahve să distrugă ritualurile de botești, economie, din toate timpurile, spațiile și dimensiunile. Din viața asta, din trecut, din viața asta sau din viitor. Bun. Când au plecat toți, mergem mai departe. Să-și recupereze toată energia, toată puterea, toată voința și înțelepciunea câte are acolo. Gata. Și hai să îi faci și scanarea, să vedem ce putem elimina, ce se poate, Amalia, și cât mai poți. Îi elimină spiritul tău. Văd că a început să-i alchimizeze negreala aia din partea dreaptă a feței. Și spiritul meu s-a dus ușor și a început să-i scoată, cum îi zice, excrescendențele astea din prazul stâng. Eu iau o lentilă
furie scrie pe ea. Era setată pe furie de la ochi drept. O deconectez de la calculatorul central. O deconectez de la sursa falsă. La gât. Îi iau toate maldărele astea de pământ. Toate... Toți bolovanii care i-a pus acolo, da? Grămezile. Da. Inclusiv funia i-a rămas în jurul gâtului. De la inimă îi scoate un sigil opritor. E pus de demonul respectiv. Da. De la stomac îi scoate un sigiliu. Sigiliul ăsta e, cum se spun, e blocat atât stomacul, cât și fierea, cât și ficatul. Exact așa. Viața. Lipsa bucuriei de viață. Îndoctrinare, excludere, expulzare. Îi scoate atât sigiliul cât și emoțiile aferente sigiliului ăstuia. Nici cu vezica urinară nu stă prea bine. Acolo foarte multă energie acidă și foarte mulți paraziți. Nici intestinul, foarte mulți polipi pe intestin, dar cum să spun, polipii ăștia au în interiorul lor paraziți. Unii dintre ei au și larve, dar foarte mulți au paraziți. Dizolvăm, ardem tot, destructurăm toate blocajele, toate acumulările, sub orice formă ar fi, acum, pentru totdeauna. Uterul. Remușcare. Uterul se inflamează, cum să spun, respinge. E, cum să spun, ceva de genul... Dacă pare gravidă, nu mai e dorită de bărbați. Dacă pare gravidă și umflată în burtă, nu mai reprezintă interes pentru bărbați. Și foarte multă umilință și rușine acolo. Da, scoatem tot. Scoatem tot și dizolvăm. Ardem în focul purificator. Iar nu mai are nevoie de asta, dai și tu comandă, Ramona. Tu nu mai ai nevoie de aceste emoții, de aceste blocaje, de aceste amintiri trecute. Pentru că dorești o energie proaspătă cu care să înlocuiești de iubire, de bucurie, de fericire, de creație benefică. Este un fetuș în câmpul ei, cum să spun, amprenta e pe spate, pe omoplatul drept. Da, are un avort. Curățăm și cere iertare, se simte foarte vinovată pentru asta. Da, el și atrage câteodată, ca și când parcă la dan, cum se spune, dar nu tot timpul, amprenta bebelușului este aici, dar nu tot timpul pe amprenta aia vine sufletul bebelușului. Vin diferite peci. De acolo și nodurile care îi se pun în spate câteodată sau junghiurile. Și foarte multă tristețe îi scoate din plămâni. Scoatem tot regretul, toată suferința.
toată tristețea, eliberăm copilul, sufletul și îl trimitem într-un spațiu în siguranță. S-a încarnat sau nu? Nu, n-are cum, că e în câmp, pardon, că e imposibil dacă e acolo, n-are cum. Bun, le eliberăm și trimitem în siguranță pe o frecvență. De acolo unde se poate regenera atât cât e posibil. O frecvență mai înaltă, de iubire, susținută de sufletul și spiritul ei. Acum mi-a apărut și spiritul ei. Nu, m-am dus, i-am mai curățat după picioare niște energie. Centrii, nu-mi place cum arată, dar ăștia îi reglăm la conexiunea cu sursa. Bun. S-a curățat ce s-a putut curăța, da? Da. Să-i curățăm și linia de potențial de suferință. Pe îndepărtare. Deconectare de la egregoare, conștiințe colective, entități și câmpurile lor, astrale inferioare, ca avut, și toate frecvențele lor. Da. Și hai să chemăm persoanele din prezent. S-a înțeles cu siguranță care a fost cauza relațiilor nemulțumitoare cu toți aceștia, dar să vedem cine ai zis că n-a venit atunci. Fratele de acolo. Fratele de acolo nu se regăsește. Ce s-a întâmplat cu sufletul lui? Ai vreo informație din câmpul ei? Nu știe nimic. Nu știe nimic de el. Bine. Chemăm cei doi. Este venit și transgeneraționalele, că a fost plasată în mai multe. Se curăță și acolo, se curăță și în partea altă. În schimb, eu eram foarte atentă la actuala ei familie, pentru că, cum să spun, nu este o răceală actuală. Este o răceală, cum să spun, din viața aia. E, cum să spun, parcă ea a fost... O prelungire a stării de acolo. Exact, dar pentru familia ei, ea a fost doar o susținătoare financiară sau o susținătoare ca și... materială, da. Corect, de bază, materială. Atât. Dar... Pentru că pe ei îi văd, inclusiv pe soț, văd înțelegându-se foarte bine cu părinții, cu copiii, cu... Da, în schimb, chiar așa e. Da. Ea e ceva de genul, parcă e ca soțul ăla cu salariu. Vine o dată pe lună, pune salariu, toată lumea mulțumesc, mulțumesc, după aceea fiecare șabanul pleacă să-i cheltuie și nu mai contează să întoarce la ea, doar dacă mai are să mai pună bani pe masă, știi? Dar așa era de atunci. Da. Nu a putut să se bazeze prea mult pe ei niciodată. La nivel subliminal știe chestia asta. În fizic i-am spus că o afectează chestia asta, dar a bușit-o râsul. Și a spus că nu trebuie absolut deloc să o afecteze chestia asta. Ba din contră, pentru ea ar trebui să fie o ușurare, faptul că i-a adus până unde i-a adus și că de acum ei sunt liberi să fie la rândul lor profesori. Ea trebuie să-și facă treaba ei și să nu transmită mai departe ura care a înveninat-o pe ea. Bun, bravo! Iată, o concluzie remarcabilă și de nota 10. De acum încolo, ars contractele și să schimbe mentalitatea și totul se va schimba, da? A schimbat puțin comportamentul și vocea și... cum să spun, îmi place foarte mult detașarea ei. Pare o chestie... S-a ușurat, s-a relaxat. Pare o chestie rece, neutră, dar nu este foarte temperată. Da, corect. Sunt un bun strateg, am auzit cum se spune. Vai, ce persoană minunată avem, ce persoană minunată avem. Ei, da, și iată că astea sunt prinse, cum zic mereu, ele sunt cele mai mult prinse și de asta trebuie să avem nevoie. Iar actuala energia noastră. văd că
Îi apasă foarte multe butoane. Actuala? Doar prietenă. Așa, Prietena. da. Îi apasă foarte multe butoane, dar e cum să spun ei, cât să o facă să iasă, trebuie să învețe să spună stop, spune partea subliminal. Trebuie să învețe când să spună ce îi place și ce nu îi place. Fără jenă, să spună ce gândește, adică cu sinceritate. Fără absolut orice. Trebuie să nu să-și delimiteze spațiul, dar trebuie să ne arată de aici încolo nu treci. Da, să pună o poartă unde nu vrea să mai adică, tocmai de aceea, și dacă n-ar fi prietena asta, cu siguranță ar fi altcineva care s-ar strădui să intre în viața ei cu papucii, ca pe ea să o facă să-l scoată afară. Adică ea trebuie în fizic să aibă comportamentul meu. Adică dacă îți observă, Ramona, persoanele care vor să intre așa cu forța în câmpul tău, îți observă personalitatea, îți observă puterea de decizie, fermitatea, da? Și determinarea ta, nu vor mai putea încerca să intre cu forța. Înțelegi ce zic? Ar fi trebuit să se obișnuiască cu excluderea până acum. Iată că n-a avut tăria să facă, acum că ars contractele, cu siguranță va putea. Bun. Ce mai vezi, părinții? Așa. Și fratele îl văd încarnat, cum să spun, pe un transgenerațional, adică este și nu este. Știi? Dar n-aș zice că e pe linia asta încarnat. Oricum a rupt legătura cu ea, se pare, deocamdată. În viața asta nu e. Da. Bun. De acolo și sentimentul ei ciudat că parcă cineva îi lipsește sau parcă se gândește la cineva, dar nu știe la cine. Sau parcă așteaptă pe cineva, dar nu știe pe cine. E memoria aia, e... Simte nevoia să iubească pe cineva sincer și nu găsește. Din câte mi-a descris ea, cam sentimentul ăsta l-are. Am zis părinții, ce să facă ea în legătură cu situația actuală? Să accepte moștenirea? Să accepte moștenirea, dar să nu accepte condițiile care se pun moștenirii, aud partea subliminală că spune. Deci să fie atentă la condiții, da? Da, să nu accepte condiții. Ceva de genul, vrei să-mi dai cana asta? Foarte bine, mulțumesc. Sau ok, dacă, de exemplu, părinții spun tot pe cană mi arată, ne folosim de cana asta, dar după ce murim noi, cana asta îți rămâne ție. Ok. Ok, dacă ea acceptă condițiile și sunt ușoare și, ușoare, stă în puterea ei să le realizeze, sigur că da, ea va decide. Relația cu fostul soț ne-ai spus de el, mai ai ceva să ne spui? Adică s-a înțeles de ce se înțelege părinții. E încheiată. E încheiată karma între ei? Da, nu, dar inclusiv cu copiii e încheiată. Da? Da, adică să se deconecteze de ei așa. Toate e încheiată, ea trebuie doar să accepte. Ea în momentul când nu va mai suferi în fizic, dar în fizic suferă pentru că este limitarea matrixului, aud cum spune. Este modul matrixului de a-i arăta ceea ce conține. Și când zic ceea ce conține, se referă la fostele emoții pe care le-a scos. Adică aici suntem obligați să ne folosim toate tipurile de emoții și să acceptăm asta. Dacă conținea regret, matrixul îi aducea și nu doar matrixul, inclusiv entitățile cu care avea contracte, îi aducea în față situații conform emoțiilor pe care ea trebuia să le învețe. Acum, gata, ai trecut prin multe, le-ai acceptat, ce urmează depinde de tine. Dacă ești atentă, tu îți creezi realitatea. Da? Relația cu actualul partener, compatibilitate. Dacă vor fi împreună, el este deja într-o relație, și nu știe ce și cum. Cât e el de sincer, cât e el de potrivit pentru ea și de disponibil, desigur, în viitor.
Mi-arată o gâscă pe apă, rănită la o aripă, care are cealaltă aripă așa și urcă așa pe o apă. E el sau ea? Mi-arată gen situația dintre ei doi. Mm. Spiritul ei spune, zice, vezi, aceea situație până când învață să se accepte și să se prețuiască ea pe ea. Iată o lecție importantă de care să ții cont și să lucrezi la ea, să te accepti, să te iubești, să te respecti, așa cum ești. Dar, pe o linie viitoare temporală, dacă e să-și realizeze ceva, ce și-ar are mai multe linii predispuse, dar cum să spun, momentan niciuna, cum să spun, acum curățarea este proaspătă. Da. Deci nu e gen formată, e în semiformare una, dar ea la nivelul astral nu-l vrea. Dar pe liniile care le are, în toate era, cum să spun, era puțin folosită, ca să spun așa, dar cum să spun, nu folosită într-un sens rău, aș spune, sau negativ la care ne gândim noi. Era doar o situație ca să o facă și sunt pe liniile astea, văd, sunt mai multe, sunt situații în care, uite, de exemplu, pe o linie, mă uit acum, el vine la ea și ea nu-l mai vrea. Înțelegi? Și pleacă exact înapoi, ca o gâscă rănită, știi? O aripă ruptă, înțelegi? Dar până acum, cum să spun, e ceva de genul, e bun de folosit și cam atât. Bun, tu poți acum, Ramona, Amalia, vezi dacă e așa, să-și propună pe această linie a parteneriatului, pe o cale cinstită și dreaptă, conform nevoilor ei, conform noilor conștientizări, să-și găsească partenerul potrivit pentru interesele lor comune, în vederea, cum își dorește ea, realizării unui cămin, o casă chiar, o familie și să se înțeleagă bine și să aibă beneficiile dorite. Îți propui și tu în gândul tău, Ramona, este momentul când poți să scrii. Renunță nici la el momentan. Adică nu momentan, nu, așa, în viitor, da, foarte bine, da, mă așteptam să renunțe. Nu se despart, nu se despart. Sau cel puțin pe moment nu se despart. Au nevoie reciproc unul de altul, se pare, deocamdată. Corect. Hai să vedem. Trebuie să schimbe doar ea puțin atitudinea față de ea, nu față de el. Da, corect. De ce are frica de abandon, de singurătate, de a conduce în aglomerație, în orașele mari? Tocmai când conduce aglomerație, deja când zice orașe mari, e aglomerație, e, cum să spun, pentru ea dus-o la eșafor, a fost aglomerația supremă, adică ea dacă stă singură, dacă o duc singură într-un vârf de munte, ea acolo e cea mai fericită pentru că e departe de oameni. Oamenii înseamnă pericol, oamenii înseamnă jigniri, oamenii înseamnă rău. Da. Agresiunea asupra ei. De șerpi și de apă adâncă, tulbure. A murit înnecat în apă, într-o mlaștină, de fapt. Și inclusiv în mlaștina respectivă erau șerpi de apă. Lipsă de curaj, când trebuie să ia o decizie importantă. Supunerea. Da, a fost obișnuită să fie supusă și de acolo lipsa de curaj. În viața asta. În viața asta a fost? În viața asta a fost supusă. Până acum ea a fost tocmai paradox. A preferat moartea decât să fie supusă. În viața asta, în schimb, a fost destul de supusă. Iată de ce era nevoie, Ramona, să arzi contractele, da. Bun.
Ce mai avem ca puncte? Cu actualul, dacă vor fi împreună, asta ai zis. Bun, deci cu soțul a încheiat, cu copiii a încheiat. Să-și facă acum curățările Amalia pe cordoane cu toți. Gata, nu mai am puncte. S-au curățat cordoanele, s-au și tăiat. Bun, cu tot transgeneraționalul. Suntem la împământare acum. Hai să facem pământarea, Ramona, din centrul tălpilor tale. Îți imaginezi două fascicule de lumină care cresc, se adâncesc până în centrul pământului. Și te conectezi acum, Ramona, cu energia pură, cu sufletul, spiritul pământului, cu iubire și recunoștință, cu mulțumire pentru tot ceea ce a însemnat pentru tine în aceste experiențe pe pământ, pentru hrana primită, pentru magnetismul, pentru energia, pentru tot ce a însemnat conexiunea ta cu pământul. Îți imaginezi cum îmbrățișezi pământul și te încarci cu această energie și dizolvi tu tot ce ai dezolvat. Nu mai lași în grija pământului. După aia te conectezi cu pământul când ești curată, când poți să iubești și să mulțumești pentru tot ce ți-a oferit. Te întorci înapoi în corpul tău și te vizualizezi plină de această lumină, de această frecvență, de această energie benefică, de încredere în tine, de putere a ta, până în creștetul capului, în toate celulele tale, în toate câmpurile tale și reglăm centrii, îi aliniem, toți centrii energetici în creștetul capului până la baza coloanei și hrănim cu energie și pornim corespunzător să funcționeze la parametri optimi pentru tine în acest moment și pe viitor din ce în ce mai bine. Și din creștetul capului te conectezi cu energia pură a sursei și conștiinței universale și îți recuperezi toate memoriile. Îți cauți matricea originală, întâi rogi spiritul tău să-ți caute matricea originală și să-ți activezi toate memoriile și puterea. Toate valorile, toate calitățile, să ți le aduni, toate părțile tale, toată energia ta. Ți adun toate gândurile și te întorci în interiorul tău și activezi toate memoriile și puterea inimii. Accept și integrezi energia masculină cu energia feminină. Echilibrăm și emisferele Amalia, emisfera dreaptă cu emisfera stângă. Scoate orice urmă, orice amprentă a vechilor programe de îndârjire, de răzbunare, de orice a fost, tot, și să vedem ce mai scoatem, Amalia, dacă mai permite să scoată. Programul de supunere și de sacrificiu, sclavie, de vinovăție, toate fricile, de suferință pe toate planurile, de răzbunare, de ură, furie, neiubire și din cap și din câmpuri, din corpul mental, de judecat, de grijă excesivă, atașament, neputință, îndoială, neajunsuri, regrete, durere și rezistența la mai bine, și rigiditatea. Eu mai scoate și trage. Și le-a scos pe celelalte care le-am zis? Da. Rezistența la schimbare are? Nu mai are. Foarte bine, perfect a mers. Foarte puțin, dar nu mai are față de cum era, nu. Foarte bine, Ramona. Hai să vedem integrarea celor trei părți, pregătită să o facă suflet, spirit, mintea, fizică. O facem piept. Foarte bine. Bun, uite că de curățarea casei nu ne-ai spus, Ramona.
de curățarea mașinii, dar bănuiesc că Ei curăță 2 spații e de acord. Mhm. și chiar îi închide câte un portal în ambele spații, văd. Tu acolo stai singură unde lucrezi, Ramona? Sau stai acolo unde lucrezi? Nu, stau cu familia. Bun. Curăță spațiul ei, da? Da, da, Așa, da, și mașina? Ai mașină personală acolo? Sau în țară? În țară. În țară, ok. Bun, acolo înseamnă că o folosește altcineva. Deci ce curăță? Nu-i curăță prea mult din mașină. Bine. Robinetul abundenței. Și ce recomandări îi face? Acceptare. Acceptare și acceptare, iau spiritul că spune. Da, a trecutului, a Acceptarea situației situației actuale, actuale. care include Da. Influențele trecutului, da? care, trecut, prezent și viitor. Da. Exact asta spune spiritul ei, în momentul în care ea va accepta că toată lumea a dat-o la o parte, că toată situația în care ea o va accepta și în care ea se va accepta pe ea, atunci va vedea o creștere destul de bruscă la financiar. Ba mai mult de atât, îi văd robinetul abundenței că îi se ramifică. Asta înseamnă că va porni niște colaborări. Primește și din altă parte, da. Mhm. Știi, Ramona, când ai personalitate, când ai încredere în tine, de fapt că de aici pleacă creșterea încrederii. Când ești conștientă că ce faci bine și că vrei binele și că dorești să fie bine peste tot și faci totul în sensul ăsta, nu-ți mai pasă ce crede lumea despre tine, chiar și familia. Știi? Și ai să vezi cum te caută, ai să vezi cât ești de apreciat, ai să vezi atunci cât ești de importantă pentru toți, dar tu să te menții în felul tău de a fi, știi? Să înveți să zici nu când e nevoie, știi? Să ai personalitate. Și pentru prieteni și pentru familie nu contează pentru cine. Să îți cunoști valoarea și atunci nimeni nu mai te poate hărțui în niciun fel. Nici emoțional, nici fizic, nici mental, nici. Bun, cât la sută s-a recuperat? Na, conform obiceiului, Conștientizare, în schimb, este 79 spre 81%. Metabolizare? 4 zile. Bun. Cum te simți, Ramona? Și dacă mai ai ceva întrebări sau neînțelegeri? Să rămâi acolo când am încheiat, după aia închei. Dacă îmi spui părerea ta și despre... Bun, spune-mi întâi dacă ai întrebări. Nu. Așa. Atunci, cum te simți? Se simte ceva în corp față de început? Cum ești? Da, pe de o parte mă simt ușurată, pe de o parte asta simt, pe de o parte mă simt greoaie, obosită. Ai contribuit, da? Da. Ai simțit energia trecând prin corp, mișcând ceva? Da, niște furnicături așa și căldură și câteodată frisoane. Asta am simțit. Ai fost acolo, așa? Ai simțit că trăiești evenimentele? Da. Te-ai regăsit în descrieri, în tot? Ai înțeles? Da. Sigur? Da. Bine. Ești oricum de nota 10. Spune-ne dacă ne dai și acceptul de publicare și închidem. Da. Mulțumesc.